Bună ziua, dragilor, și bine v-am găsit! Nina Ciuche este numele meu și astăzi vreau să vă prezint un produs care mie îmi place foarte mult și pentru care noi acum avem o ofertă. O cremă cu factor de protecție solară, se numește Aloe Sunscreen, este o cremă pe care am așteptat-o vreo 2 ani, pentru că Forever n-a vrut să scoată la întâmplare orice cremă cu factor de protecție solară, a scos o cremă absolut specială pentru care s-au făcut 27 de teste calitative. Este o cremă care ne oferă protecție atât împotriva radiațiilor de tip UVA, deci de tip A, cele care merg în derm și sunt responsabile de îmbătrânirea pielii, cât și împotriva radiațiilor de tip B, adică celor care provoacă arsuri la nivelul pielii sau înroșesc pielea. Este o cremă rezistentă la apă până la 8 ore. În plus, este un amestec brevetat de nanoparticule din oxid de zinc natural, aloe vera care hrănește și catifelează pielea și, nu în ultimul rând, multă vitamina E. Acum, indiferent că vrei să mergi la plajă, că te plimbi prin soare, mergi la munte sau chiar la un grătar cu prietenii, merită să-ți cumperi această cremă pentru că pielea ta are nevoie de protecție. Iar astăzi, poate și mâine, nu știu, în limita stocului disponibil, dacă achiziționați 2 astfel de creme și gândiți-vă că cumpărați o cremă pentru voi și una puteți să o oferiți cadou cuiva foarte drag. Veți primi 2 măști cu aloe îmbibată pe bioceluloză. Aceste 2 măști, practic fiecare costă 50 de lei, deci practic primiți cadou 100 de lei, iar aceste măști sunt de ultimă generație și este un produs unic pe piață. Așa să vă închipuiți că este un ser format din aloe, iarbă de mare, extract de castan, vitamina E și ceai verde. Acest amestec este pus pe un suport din bioceluloză. Ca să ne imaginăm ce este bioceluloza, este un suport format din niște fire care, să vă imaginați că sunt de 1000 de ori mai subțiri decât firul de păr. Deci este o tehnologie foarte avansată și de ultimă generație, iar masca aceasta cu bioceluloză și îmbibată cu acest ser, pusă pe față, are un efect extraordinar de eficient asupra tenului, pentru că intră foarte bine în profunzime, dă o luminozitate tenului, un aspect de îngrijire și de prospețime. În plus poate fi folosit de toată lumea, deci este pentru orice tip de ten. În plus conține și glicerină. Deci gândiți-vă că dacă achiziționați 2 astfel de creme, primiți 2 măști și asta nu este totul. Toate astea 4 produse sunt puse într-un plic cu fermoar, aproape ca o gentuță, pe care o puteți după aceea utiliza pentru orice altă nevoie. De exemplu, să-ți pui când mergi în călătorii machiajele, să-ți pui gelul de duș, pasta de dinți. În plus, ce îmi place mie foarte mult este că e transparentă și noi știm, fetele, cum e când ai un portfart, să spunem, închis la culoare opac și nu prea găsești prin el tot ce trebuie. Aici este transparent și îl vedem ce avem înăuntru imediat. Așa că faceți imediat comandă dacă aveți nevoie de o astfel de cremă și cred că vă pasă de pielea voastră. Faceți comandă online sau mergeți la depozit, pentru că oferta este în limita stocului disponibil.
Ca și preț, găsiți prețurile pe internet. Atâta vreau să știți, că aveți un cadou de 100 de lei la această ofertă. Eu vă mulțumesc mult, vă urez o zi excelentă în continuare.